Antarctica. Ultima frontieră. Expediția 9 camarazi neînfricați. 9 prieteni care și-au încredințat viața unul altuia. O călătorie spre necunoscut și în căutarea unor răspunsuri, testarea limitelor și descoperirea unei lumi noi. Prima expediție a conaționalilor noștri pe continentul înghețat, la capătul Pământului. Suntem pe barca noastră și în câteva secunde pornim spre Marea Aventură, prima expediție românească spre Antarctida. Echipa noastră e gata de drum, să mergem! Toate pânzele sus! Așa ar fi trebuit să sune ordinul capitanului pe o barcă ce pornea spre Antarctica acum 100 de ani. La noi a fost mai simplu. Ne-am dezlegat de țărm, am pornit motorul și atent să nu facem bărăboațe chiar în port, am pornit la drum. E greu să descrii sentimentele pe care le ai când lași pentru prima dată în spate țărmul. În echipă s-a făcut liniște. Fiecare cu gândurile, fricile, așteptările, dar și bucuriile lui. Suntem prima zi în larg, strâmtoarea Drake, în spatele nostru. Mergem sub pânze, sub vele. Avem viteză bună, cam de 10 noduri, valuri de 2-3 metri. În principiu nimic surprinzător aici, în zona asta, în strâmtoarea Drake. Toți marinarii, toți cei care iubesc mările, spun în mod unanim că Drake-ul este cel mai periculos pasaj maritim. Acolo se întâlnesc 3 oceane. Vânturile coboară dinspre continentul sudic, dinspre Antarctica și sunt vânturi permanente, ceea ce generează niște condiții de navigație, în cel mai bun caz, dificile. Eu mi-am dat seama abia peste 3 luni unde noi am fost. Că noi am ajuns la capătul planetei, până la urmă. Am văzut continentul Antarctida și am trecut Drake-ul în ambele direcții. Ceea ce inițial pare imposibil. Am traversat celebra paralelă 60 de grade sud. Unii marinari beau apă din ocean când trec de această paralelă la nord, aici la sud, sau ecuatorul. Vântul nu s-a oprit nici pe o clipă. Valuri uriașe. Barca e aruncată de pe un val pe altul, cum aruncă jonglerii mingele la circ. După paralela 60, începe împărăția icebergurilor. Ne putem întâlni cu blocurile masive de gheață în orice clipă. Încep carturile de gheață. Mai avem vreo oră, 2. 6 zile pe apă, 6 zile de strâmtoare Drake, furtună și valuri, pământ. În sfârșit, e mic, e în depărtare, e abia vizibil printre valurile înalte, dar e acolo și ne cheamă. Genul de expediție în Antarctida e o investiție. Nu e nici o odihnă, nu e niciun lucru, e o investiție. E o investiție, în primul rând, în sănătatea ta emoțională, în personalitatea ta, în dezvoltarea ta personală. După ce vii din Antarctida, multe lucruri se schimbă și eu aș fi foarte uimit dacă se schimbă spre negativ. În sfârșit am ajuns. E primul pământ pe care îl vedem aici. Suntem înconjurați de
ghețari enormi, ca ăsta din stânga mea. Toată lumea e sănătoasă, toată lumea e mega fericită pentru că în sfârșit am ajuns și vedem și noi lucrurile pe care le-am văzut până acum doar la televizor și în documentarele științifice. Urmează o procedură de ancorare mai dificilă pentru că nu sunt porturi pregătite aici. Vom sta pe ancoră. Vom încerca să discutăm cu localnicii de la baza științifică. Și cam asta e cu prima zi a noastră în Antarctica. O expediție în Antarctica e în primul rând o descoperire. O descoperire a locurilor, o descoperire de sine. Implică foarte multă muncă, în sensul în care noi am fost implicați în sarcinile de la bord. Am făcut carturi, stăteam fiecare un interval de timp astfel încât să permitem somnul celorlalți membri ai echipajului, protejând în același timp barca, să nu vină vreun ghețar să ne lovească. Dar este și o vacanță, pentru că mergi într-un loc nou, ai momente în care te deconectezi. Antarctica a mai venit și cu acest element greu de atins în prezent, în societatea modernă. Noi nu aveam conexiune la nimic, în afară de iridium pe care îl folosea cu predilecție Anatol. Noi ne-am folosit telefoanele pe post de aparat foto și eventual de setat alarmă. Prima debarcare în Antarctida. Regiunea Antarctică. Drum bun! Miguel. Hola. Очень приятно. Очень приятно. Все хорошо. A fost fain, continentul a fost peste așteptări, chiar că ieși afară și conștientizezi că în fața ta stau munți acoperiți de ghețari care au mii de ani de zile. Orice ieșire cu barcă înseamnă o lecție. Numai că lecția aceasta care am primit-o în Antarctica a fost cea mai mare. Furtuna a fost cea mai mare. Întâmplările au fost cele mai spectaculoase. Ca și senzație, m-am întors din Antarctica de parcă am venit de pe o altă planetă. Debarcăm. Peisaj de pe planeta Marte. Aici, acum 100 de ani, a fost una dintre cele mai mari stații de vânători de balene din regiune. Britanicii recoltau câte 5.000 de balene pe an, pentru grăsimea lor. Tot aici era și fabrica unde grăsimea era transformată în ulei și vândută apoi în toată lumea. Drumul nostru duce spre o altă stație polară, destul de aproape, Gabriel de Castilla. Baza spaniolă Gabriel de Castilla a fost deschisă în 1988 cu scopul de a cerceta vulcanii din zonă. Găzduiește acum 32 de oameni de științe din 3 țări. Aș mai repeta cu siguranță călătoria în Antarctida pentru a revedea cu alți ochi peisajele, locurile, pentru a discuta din nou cu persoane de la bazele științifice, schimbul de experiență, senzațiile lor, cum trăiesc ei acolo. Aș mai repeta-o cu scopul de a călători mult mai la sudul continentului. La întoarcere am făcut și prima descoperire geografică. O insulă solitară pe care am hotărât să o numim Nisporeni, cu hram în ziua de 18 februarie.
Insula e mică, dar foarte mândră, exact ca și basarabenii. Aseară noi am descoperit și o insuliță mică pe care am pus drapelul Moldovei și acum teritoriul național a crescut ca și suprafață. Mergem cu bărcuța Dinghi spre mal. De acolo începe drumul nostru spre un vârf de cam 500 de metri, care e și casă pentru o colonie de pinguini. Ce ține de costurile expediției în Antarctida, mie în general nu prea îmi place să vorbesc despre costuri, fiindcă pentru cineva poate să pară că e prea mult, pentru cineva e prea puțin, cineva să zică că uite, mai bine dădeai mie banii ăștia, eu făceam cu dâns și știam eu ce să fac cu ei, dar eu zic altfel că fiecare își cheltuie banii care are în plus cum vrea el. Cineva își face o poartă mai frumoasă acasă, cineva își cumpără o mașină mai bengoasă, nu știu, cineva îi cheltuie prin restaurante sau prin cluburi de noapte. Uite, eu am zis că anul acesta nu-mi schimb mașina și nici anul viitor nu o să schimb, dar și pe de altă parte bugetul ăsta care ar fi alocat pentru mașină l-am cheltuit aici. În total cred că a fost 10.000 de euro de persoană. Asta include și zborurile, și mâncarea, combustibilul și toate cele necesare pentru barcă și însuși chiria bărcii. Două chestii care m-au amuzat la revenire au fost întrebările de tipul dacă ați prins pește, dacă ați pescuit și cred că mulți nu știu că nu ai dreptul să pescuiești în Antarctida, dar chiar dacă ai avea dreptul, sunt foarte, foarte adânc și echipamentul, toate sculele care trebuia să le luăm pentru a pescui în Antarctida ar fi costat în primul rând foarte scump, într-al doilea rând ar ocupa foarte mult spațiu pe barcă. Astăzi avem în plan distracție printre ghețari. Ideea de a mânca mămăligă pe barcă, sigur, i-a aparținut lui Anatol, dar a fost susținută cu entuziasm de toți ceilalți participanți. L-am rugat pe bucătarul nostru șef să o gătească, dar am contribuit și eu acolo ca să, cu idei, sugestii și cred că am mai și învârtit în ceaun. A ieșit o mămăligă delicioasă, mai ales pe fondul ghețarilor și cred că am mai întâlnit pe acolo niște viețuitoare marine. La fel, un moment memorabil. Cum am promis, prima mămăligă antarctică, făcută aici în Antarctica de șeful nostru, după rețete tradiționale românești. Avem de toate, avem și fripturică, avem și scrob, avem smântână, și chiar icră neagră. Antarctida, mămăligă, Pământ românesc. pământ românesc. Ura! Ura! Următoarea destinație, baza polară ciliană. Hola! Hola! Mihai. Parcă ar fi la țară unde e o curte plină de găini și de răți, așa și aici plin cu pinguini. Chile are 13 stații polare în Antarctica, 4 permanente,
5 de sezon, care funcționează doar vara, și 4 stații adăpost. Noi cu Alex am hotărât să ne scăldăm un pic în apele Oceanului Înghețat de Nord. Aveam o jumătate de zi, trebuia să așteptăm tot o furtună mai micuță care trebuia să stea cumva pe alături. Și noi am mers la vreo 200 de metri cu un dinghy de la barcă și eu am zis că eu vreau să urc pe un ghețar și să sar de pe ghețarul ăla o bucată de gheață mai micuță. Am început să sărim pe punte, ridicam mâinile, gesticulam, la care la un moment dat ne-a văzut Dan, crezând că noi îl aplaudăm, că îl felicităm, bravo, ce curajos ești. Și zice, povestea el ulterior deja, domnule, în momentul când am văzut că ridicați, vreau să sar încă o dată să vă arăt cum sar. Când am înțeles că e un leopard și o întâlnire cu un leopard, nefiind protejat de o barcă, poate să aibă consecințe dramatice. Da? Și ne-am strigat la băieți, le dădeam de mână și strigam, ieșiți din apă. Băieții normal nu auzeau și ne dădeau și nouă de mână în sens că salute, că vedeți ce facem și noi. Când mă uit la băieți spre barcă, văd că ei toți îmi dau de mână și eu le răspund lor înapoi, salut, și unii îmi zic, nu, stai, uite, fii atent ce se întâmplă acolo. Și în moment dat, eu când dau ochii în jos, eu îl văd cum vine cu viteză spre noi. Vine acest leopard, deci vine așa spre noi destul de rapid și în momentul ăsta eu zic, Alex, trebuie să urcăm repede în barcă. Вы знаете этот момент в кино, когда человек плывет в море и появляется гребень акулы. Вот то же самое испытали и мы с Даном, когда находились на льдине и увидели, как приближается морской леопард. Он прыгнул первым. И для меня, наверное, вот та секунда, когда я остался один на льдине, и все из лодки мне машут руками, прыгай, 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 я понял только одно. Если я сейчас не допрыгну, потому что я толстый, то мои бока понадкусает морской леопард и избавит меня от лишнего веса моего очень быстро. Важно было рассчитать траекторию, силу, не подскользнуться на этой льдине во время прыжка. Это называется прыжок веры. Хоть я и долетел до лодки, но приземлился туда лицом. Но честно, мне было абсолютно все равно. Я был счастлив, что я долетел. Это было самое главное. Suntem în canalul Nemeyer, o strâmtoare de 11 km localizată între peninsula Kiev și insula But. Supranumită de unii turiști și Kodak Gap. O fi cu siguranță pentru că anume aici turiștii fac cele mai multe poze din Antarctica. Drumul nostru continuă spre cel mai de sud punct al expediției, stația științifică ucraineană Vernatsky, situată aproape de cercul polar, pe insula Galindez. Месяцев 7-8 мы ничего не видим, никого не видим, никто к нам не может добраться. Когда шторма рвут мои антенны, вот это мне все, вот это, а мне приходится это восстанавливать, это все. Для меня это самый сложный момент. Peste ceva timp ne cheamă stația ucraineană. Să vezi chestie, unul dintre biologii lor, proaspăt întors de pe o insulă alăturată, e născut în Basarabia, la Bălți. Și în jumătate de oră vine cu un dinghy, acest bărbat, de vreo 2 metri înălțime, înalt, un slav tipic, și el zice, băieți, eu sunt născut în Bălți. Și am trăit până la 6 sau până la 8 ani am trăit în Bălți, după care am plecat în Ucraina, în Harkov,
s-au schimbat locul de trai părinții, dar au zis că eu în fiecare an, o dată pe an, vin în Republica Moldova, fiindcă am bunici acolo, vin la Paștele Blajinilor vine. Tu bunicii lui Alexandru sunt dintre același oraș de unde s-a născut și eu. Și uite câtă idee mare lumea și într același timp e foarte și foarte mic. Și aici, la capăt de pământ, dăm de moldoveni. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, scurământă. În drum, asistăm la încă un spectacol rar întâlnit. Un grup de 20-25 de balene cocoșate în plin proces de vânătoare. Pentru mine curaj înseamnă, cred că, să bagi capul în gura leului. Faptul că noi am trecut Drake-ul, tot ai nevoie de ceva curaj pentru asta. Acest Drake, la sigur, va rămâne experiența vieții noastre. Iar toți cei implicați vor avea ce povesti despre fioroasele valuri, învolburatele ape și năpraznicul vânt din Drake. La câteva ore vom avea deja semnal GSM. Eu știam că sunt puternică. Aveam și pregătirea fizică necesară, cum ziceam mai devreme, not foarte mult și asta îți dă o reziliență și o rezistență fizică extraordinară. Dar am descoperit că poate sunt mai puternică decât credeam, pentru că am reușit să fac față, nu știu, traversadelor Drake-ului. Cât am fost în expediție, noi am fost total deconectați. Noi știam că era pe acolo un virus din China, când mai erau niște cazuri sporadice prin Europa, dar Anatol mai primea informații despre evoluție, dar pentru noi era ceva foarte departe de realitatea pe care o trăiam. În momentul întoarcerii, deja când am revenit în Beagle spre Argentina, atunci am început să ne dăm seama, ok, stai puțin, că s-ar putea ca anumite zboruri să nu mai fie valabile. Eu și Oleg a trebuit să zburăm, aveam zborul prin Italia, iar Italia în acel moment începea călătorii care veneau sau treceau pe acolo, acestor călători se impunea carantină. Cred că noi am sărit în ultimul vagon atunci cu expediția încă câteva zile și din cauza pandemiei și mai târziu din cauza timpului, cred că nu plecam și am fost toți foarte, foarte norocoși că am plecat atunci. De altfel, nu știu dacă o mai repetam sau puteam să ne permitem să stăm acolo 3-4 săptămâni să așteptăm timp bun. Pe perioada zborului peste ocean s-a întâmplat o ciudățenie. S-a întâmplat ceva mai inedit pentru viața noastră. În momentul când am ajuns în Roma, am văzut că aeroportul este practic închis, aproape gol, foarte puțină lume și lumea era foarte speriată că se anulau zboruri. După aia am aflat că noi am reușit să ne întoarcem cu ultimul zbor de tarom Roma-București. Zborul în care pe fiecare rând stătea câte o persoană. Deci toată lumea a fost împrăștiată așa prin salon. Devenea destul de stresant când deja ne apropiam mai aproape de Argentina. Așa aveam internet, vedeam informații din Italia, unde aeroporturile deja se închideau. Asta a fost momentul stresant. Schimbăm biletele, am pierdut destul de bani schimbând biletele și am fost norocos că am ajuns, dar era destul de tensionat. Dacă ar fi așa să discutăm un pic filozofic, Antarctica a fost cumva o bulă, o paranteză care separa normalitatea pe care o știam noi înainte de normalitatea pe care am descoperit-o când am venit înapoi pe continent. Prima noapte pe uscat atunci când podeaua încă se mișcă, iar în baie intră apucându-te de pereți. Aventura noastră a luat sfârșit, dar nu și spiritul aventurii. De mâine ne luăm zborul spre casă, dar ne jurăm să ne mai întâlnim pe acest glob, mic, dar încă plin de enigme. Mulțumim tuturor celor implicați, echipei, familiilor noastre și, desigur, vouă, celor care ne-ați urmărit, martorilor noștri. Experiența trăită pe barcă timp de 3 săptămâni alături de echipă, senzația de capătul planetei și de senzația de unicitate pe care o vezi în jurul tău, te face să realizezi că nimic nu este imposibil și că ce mai greu rămâne în spate și ce mai frumos e doar în față.